Doamnelor și domnilor, bună seara și bine ați venit la o nouă ediție specială Tombola Aniversară Local 7, cu momente unice, emoții și premii valoroase. Bună seara ție, bună seara tuturor! În acest an marcăm împreună 7 ani de local. O rețea de peste 100 de magazine în toată țara, mereu aproape de tine, cu produse proaspete și prețuri cinstite. Local nu e doar un magazin, să știi, e un proiect născut din dragoste pentru Moldova și pentru oamenii ei. Iar la această ediție aniversară, premiile devin simbolul recunoștinței. Emoțiile se simt în aer, așteptarea e plină de suspans, iar norocul e gata să bată la ușa cuiva. Într-adevăr, avem pregătite premii valoroase pentru cei mai fideli clienți ai Local. Sunteți gata? Da. Haideți să dăm startul celei de-a doua ediție a Tombolei Aniversare Local 7 ani. Astăzi punem în joc 7 vouchere de cumpărături în valoare de 1700 de lei, dar și o surpriză pe roți. Ce surpriză? O trotinetă, o bicicletă? Mai bine! Este vorba de un automobil nou-nouț, Bike X55. Și asta fără rate la bancă sau negocieri cu vânzătorul. Va pleca direct la cel mai norocos sau la cea mai norocoasă. Da, Bogdan, cineva din cumpărătorii fideli care s-au înscris la Tombola Aniversară Local trebuie să pregătească un loc de parcare sau, de ce nu, itinerarul unei călătorii de neuitat în 7 orașe sau 7 țări. Să știi, Tatiana, că emoțiile unui asemenea câștig nu se compară cu nimic. Ne-a demonstrat-o marele câștigător din luna august, care s-a ales ca prin minune cu o mașinuță nou-nouță și deja are planuri mari de a descoperi lumea. Da, într-adevăr a fost un moment plin de emoții pentru Alexandru și familia lui. Dar haideți să-i cunoaștem împreună și să vedem cum a arătat întâlnirea câștigătorului cu bijuteria pe 4 roți. La aniversarea celor 7 ani de activitate, magazinul Local își răsplătește clienții cu reduceri generoase și o tombolă cu premii pe măsură. Alexandru și Ecaterina sunt fericiții câștigători ai marelui premiu, mașina Bike X55, iar astăzi au venit să o ia acasă. Suntem la 50 de metri de magazinul Local și facem cumpărături practic în fiecare zi. Ce vă place la această rețea de magazine? Asortimentul e mare și fetele care lucrează acolo cu zâmbet, cu plăcere. Sunt cele mai des și mai multe reduceri la diferite produse. Ce ați simțit atunci când ați fost telefonați și ați fost anunțați că ați câștigat o mașină? A fost emoționat tare, că nu am avut cuvinte să replic ceva. Ce planuri aveți pentru această bijuterie pe 4 roți pe care ați câștigat-o la tombolă? O să ne liniștim un pic și ne urcăm mașină, mergem la serviciu, la zile libere călătorim, să ne facem viața mai frumoasă. Descărcați aplicația și veți avea și voi norocul care îl avem noi astăzi la moment. Mulțumesc frumos, să vă iubesc și toți! Emoții adevărate, nu-i așa? Așa este. Cred că fiecare din noi s-a regăsit puțin în bucuria acelui moment. Sigur, asta înseamnă să transformi un premiu într-o poveste și într-un vis împlinit. Asta face Tombola Local, aduce bucurie reală în casele oamenilor. Este recunoștință pentru fidelitate. Într-adevăr, 7 ani de local înseamnă mii de clienți fideli care pășesc zilnic pragul magazinului. Prin urmare, e sărbătoarea tuturor celor care au descoperit cât de simplu este să găsești tot de ce ai nevoie într-un singur loc aproape de tine. Pentru că în magazinele Local găsești de toate: mâncare proaspătă, produse de igienă, articole pentru casă și, bineînțeles,
Prețuri cinstite în fiecare zi. Iar acum fiecare cumpărătură se transformă într-o șansă la premii spectaculoase. Dragi telespectatori, vă reamintim că timp de 7 luni, din 7 iulie și până pe 7 februarie, Local își premiază cumpărătorii fideli săptămânal cu 70 de certificate a câte 700 de lei. Iar o dată pe lună, în edițiile live de aici, la TV8, Local va oferi 7 certificate a câte 1700 de lei și câte un automobil Bike X55. Iar pentru a fi printre fericiții câștigători, e nevoie să respectați câteva reguli. Regulile sunt foarte simple. Descărcați aplicația My Local, înregistrați corect toate datele, faceți cumpărături de minim 77 de lei pe un singur bon fiscal în cele peste 100 de magazine Local. Scanați codul de bare a cardului My Local din aplicație la casa de marcat și participați automat la tombola aniversară. Și ar mai fi câteva condiții de respectat. La campanie pot participa doar persoanele care au împlinit vârsta de 18 ani până la data începerii campaniei, adică până la 6 iulie 2025 inclusiv. Nu pot participa la campanie angajații magazinelor Local, dar și soțul sau soția sau rudele de gradul 1 și 2 ale acestora. Și noi doi tot nu putem. Ce păcat. Totodată, atenție, nu vor fi luate în considerare formularele de înscriere dacă participanții au indicat date eronate la înregistrare în aplicația My Local, dacă nu au completat toate câmpurile și dacă nu au păstrat bonul fiscal primit la casa de marcat până la validarea concursului. Așadar, fiecare bon de cumpărături devine o șansă reală la premii valoroase. Iar în această seară vom mai scrie o poveste frumoasă împreună și doar în câteva clipe vom afla cine este câștigătorul al celui de-al doilea automobil oferit de magazinul Local. Emoțiile cresc, Da. suspansul e la cote maxime. Bogdan, Da. zic să ne apropiem de ecranul nostru. Hai să mergem. Așa, ecranul nostru magic. Dragi telespectatori, să știți, pentru transparență totală folosim platforma random.com pentru extrageri instantanee. Totul este live. Este un sistem electronic securizat, fără intervenție umană, care selectează aleatoriu câștigătorii din baza de date validată a participanților din aplicația My Local. Ei, acum aici vedem cum se încarcă lista și numele dumneavoastră pe platformă, numele celor înscriși în concurs. După cum vedeți, foarte mulți participanți. Avem platforma pregătită și sperăm că toți spectatorii, într-un suspans total, sunt gata să își regăsească numele pe ecran. Acum începem extragerea celor 7 norocoși la care vor ajunge certificatele în valoare de 1700 de lei pentru fiecare. Hai să vedem cine este primul câștigător. 3, 2, 1 și... Irina Cehonina. Felicitări, Irina! Ați câștigat un voucher în valoare de 1700 de lei. Bravo, Irina! Mergem la cel de-al doilea certificat. Atenție maximă. 3, 2, 1 și... Hai să vedem încă un nume ce va apărea aici pe ecran. Eugenia, e doar Eugenia. Și iată, uitați, în aceste situații, prieteni, Eugenia nu a completat corect formularul și din această cauză și-a pierdut șansa. O să extragem încă o dată. Certificatul cu numărul 2 trece la altă persoană. 3, 2, 1 și Liliana Zagoreț. Felicitări, Liliana! Bravo, Liliana! Noi mai avem un certificat cu numărul 3 deja de această dată, fiți atenți la ecran. Cel de-al treilea certificat în valoare de 1700 de lei merge la 3, 2, 1 și... apare numele Cuxa Serghei. Serghei, mă rog, cred că așa e numele. O să ne convingem, suntem siguri. Felicitări, Serghei sau Sergei sau Sergiu. Mă rog, da, mergem la certificatul cu numărul 4. Prieteni, rapid, tot în valoare de 1700 de lei. 3, 2, 1 și încă un nume pe ecran apare în fața dumneavoastră.
Mihaela Răileanu. Felicitări, Mihaela! Așa au mai rămas Bravo! 3 vouchere. Oare cine sunt câștigătorii? Haideți să vedem. Cel cu numărul 5, așa e? Da. 3, 2, 1 și Svetlana Andrieș. Felicitări, Svetlana! Bravo, Svetlana! Numărul 6 apare în fața dumneavoastră un alt nume. 3, 2, 1 și... Încă o doamnă, oare? Nu. Nicolae Zabalnic. Nicolae Zabalnic era cu numărul 6 și ultimul câștigător al voucherului în valoare de 1700 de lei este 3, 2, 1 și... Babi Evgeni. Felicitări, Evgeni! Ai câștigat un voucher în valoare de 1700 de lei. Felicitări tuturor! Aceștia cu siguranță s-au bucurat acum de premii, dar cine știe, poate chiar tot voi veți fi și următorii norocoși în această seară. Aceștia sunt cei 7 câștigători ai voucherelor în valoare de 1700 de lei fiecare. Sper că v-ați bucurat. Da, cei 7 câștigători vor primi în decurs de 4 zile vouchere electronice direct în aplicația My Local. Felicităm încă o dată cei 7 norocoși. Bogdan, povestea serii nu se încheie aici, pentru că tombola aniversară aduce cel mai așteptat premiu în această seară și nu doar, un automobil nou, Bike X55. O surpriză pe 4 roți care poate schimba viața unui client fidel. Vă reamintim tuturor că suntem în direct. Doamnelor și domnilor, tot ce se întâmplă acum este în timp real, în condiții corecte și transparente. După ce vom extrage câștigătorul, îl vom apela în direct la numărul de telefon indicat. Dar atenție! În cazul în care câștigătorul nu va răspunde la telefon în direct, noi vom mai încerca încă de 2 ori să îl contactăm. Dacă nu va răspunde, el va fi contactat de către organizator prin telefon, maxim în 10 zile de la desemnarea lui în calitate de câștigător a premiului mare. Dacă și în această perioadă nu va răspunde la telefon, premiul mare va fi extras încă o dată la următoarea emisiune live aici la TV8. Sper să răspundeți. Stați în fața ecranelor, urmează cel mai așteptat moment al serii. Să știi că am mari emoții, sunt sigură că și tu ai mari emoții. Da. Totul este pregătit. Hai să numărăm împreună. 3, 2, 1 și câștigătorul este Iurie Pinduc. Felicitări, Iurie, dar stai, trebuie să verificăm. Colegii noștri vor încerca imediat să contacteze persoana, da? Eu sper că toți cei care îl cunosc pe Iurie Pinduc acum nu-l sună, lăsați să-l contactăm noi în direct, să nu aibă telefonul cumva ocupat în această clipă. Tu ce-ai face dacă ai câștigat mașina? M-aș bucura foarte mult și aș striga de bucurie. Dar unde ai merge prima dată, ca să înțeleg? La volanul ei. Până unde? La mare aș merge. Eu aș merge la ocean. Odată am fost la Oceanul Atlantic, acum aș merge la Oceanul Indian. Bravo, tu ai mai mare experiență. Nu am atât de mare experiență ca șofer, dar cu așa mașină aș merge oriunde. Aș vrea să am și eu atât de mare experiență. În curând, poate vom merge împreună cu Iurie Pinduc. Noi încercăm să îl contactăm acum. Cred că odată deja l-am sunat, încercăm să dăm de el a 2 oară, sperăm să răspundă. Cred că tot ce-ar dori acum să fie în locul domnului Iurie. Eu sper că nu e prea ocupat și că îl lasă. Ce veste l-așteaptă, Doamne? Cei ai familiei să răspundă. Iurie, unde ești? Sunt la cină, la bucătărie sau în parc. Poate e în muncă, poate e în trafic. Baie. Poate e în baie, poate și-a uitat telefonul undeva. Iurie, te rog să ne răspunzi. E ziua ta norocoasă. Nu rata acest moment. Eu sper că vei ridica cât de curând receptorul. Din câte vedeți, îl sunăm, dar nu știu de ce nu vrea să răspundă. Da, și s-a întrerupt. Mai încercăm o dată să dăm de el. Poate totuși va răspunde. Eu nu știu, am această speranță că va răspunde. Steaua norocoasă astăzi poartă numele lui Iurie Pinduc și dacă s-ar aprinde pe cer o stea acum, și eu sunt sigur că undeva s-a aprins. Abonatul se află în afara arei de acoperire. Domnul Iurie. Mai încercăm încă o dată să-l sunăm. Încă o dată, dacă telefonul e deconectat, ne pare rău. No, o să fie contactat de către organizator în următoarele 10 zile. Dar nu va afla vestea de la noi. Uite, răspund, parcă ar trebui să răspundă. Mai sunăm o dată. Iurie, domnul. Nu ne-a sunat înapoi, Iurie. Ridică acum receptorul. Răspunde, e important. Alo!
Se pare că am reușit să facem legătura. Domnul Iurie, bună seara! Da. Bună seara! Bună! Bună, domnul Iurie, suntem Bogdan și Tatiana. Noi suntem în direct la TV8 în aceste clipe. Vă aude o țară întreagă acum. Și avem și o știre foarte bună pentru dumneavoastră. Suntem în direct la marea extragere a tombolei, aniversare local 7 ani. Domnul Iurie, spuneți-ne, vă rog, din ce localitate sunteți? Poftim? Ne auziți bine? Nu trebuie să auziți. Nu să auziți. De unde locuiți? Unde sunteți acum? În Moldova. Da, dar în ce oraș sau sat? Nu se aude. În ce sat sunteți? Nu se aude nimic. Alo? Da. În ce localitate trăiți? În ce sat? În ce oraș trăiți dumneavoastră? Nu ne auziți. Domnul Iurie, nu puneți receptorul, încercați să ne auziți, vă rog, dați semnalul mai tare, dați volumul mai tare. În ce localitate trăiți dumneavoastră? Nu auziți, da? No, îmi pare rău că nu ne auziți. Mai sunăm o dată, mai încercăm repejor să îl mai sunăm o dată. Poate de această dată legătura va fi mult mai bună. Omul nici nu înțelege ce știre îl așteaptă în această seară. Și ce urmează să se întâmple. Probabil va fi cea mai frumoasă seară din viața domnului Iurie. Alo, cum intră anul nou acum la el în casă? Moș Crăciun, uite, a bătut la ușă. Haideți să răspundeți, domnul Iurie. Acum este momentul să ne auzim și să putem să vă dăm știrea cea mare. Sunteți câștigător astăzi. Sunteți marele câștigător. Domnul Iurie, răspundeți! Ați câștigat o mașină! El încă nu știe. Acum urmează să audă. Ce facem? Eu zic că o să... Deci, Bogdan, te rog, încă o dată. Ultima dată și gata. Eu nu sunt împotrivă. Știi cum omul ar trebui să-și prindă șansa de braț acum să o țină lângă inimioară aici. Nu dați cu piciorul norocului. Nu împingeți surata mașinii. Asta am vrut să spun. Haideți, domnul Iurie. Oricum e mașina dumnealui și oricum o va ridica. Alo? Alo? Domnul Iurie, ne auziți acum încă o dată? Alo? Da, vă aud. Dar eu zic să ieșiți afară, că văd că e gălăgie în casă. În ce localitate v-am sunat? În Cricova. În Cricova. Domnul Iurie, faceți des cumpărături la magazinele local? Da, tocmai. Păi să știți că v-ați înregistrat prin aplicația My Local la un concurs, așa e? Tocmai. Păi, mai am o ultimă întrebare, una foarte importantă. Sunteți lucrător local sau cineva din familia dumneavoastră lucrează la magazinul local? Soțul, soția, mama, fratele, sora? Nici de cum nu. Domnul Iurie, felicitări! Ați câștigat unul dintre 7 automobile Bike X55. Sunteți marele câștigător a mașinii. Astăzi, aici, în septembrie, cea de-a doua mașină din partea rețelei de magazine local merge la dumneavoastră la Cricova, domnul Iurie. Ce emoții aveți, domnul Iurie? Vă mulțumim mult. Asta nu e glumă, asta e adevărul pur. Deci chiar ați câștigat o mașină. Vrem să auzim emoția, domnul Iurie. Eu deja vă văd, da. Ne vedeți la televizor acum, cred că, da? Ura! Asta am vrut să aud. Ura! Toată familia. Cine se bucură acolo cu dumneavoastră? Soția, nepoții, toți se bucură. Haideți să vă auzim pe toți, vă rog. Cum o cheamă? Să dăm emoție. Emilia. Bravo! Cum o cheamă pe soție? Cum o cheamă pe soție? Cum o cheamă pe soția noastră? Emilia, să știți că mașina e roșie, dacă nu greșesc. E roșie, o să vă poarte noroc pentru că este de la local. Așa e. Felicitările noastre sincere pentru dumneavoastră. Acum toată localitatea Cricova se va mândri cu dumneavoastră. Mâine veți avea cea mai frumoasă mașină din Cricova. Așa. Asta e garantat. Mulțumim și vă dorim o seară minunată dumneavoastră în continuare. Vă mulțumim mult, vă mulțumim mult. Cu mare drag. Reprezentanții magazinului... Mulțumim. Bravo! Reprezentanții magazinului local vor lua legătură cu dumneavoastră în cel mai scurt timp. Așa este. Felicitări! Vă mulțumim mult! Cu mare, mare drag să vă bucurați de mașină.
felicitări tuturor câștigătorilor din această seară! Lista completă a câștigătorilor va fi publicată pe site-ul My Local și pe rețelele de socializare local. Felicitări câștigătorilor din această seară. Iar pentru ceilalți prieteni, nu uitați că fiecare zi aduce o nouă șansă. Așa e, dreptate. Săptămâna viitoare vă puteți alege cu unul din cele din voucherele a câte 700 de lei din cele 70. Da, iar luna viitoare va avea loc o nouă extragere aici la TV8. Așa că aveți toate șansele să fiți câștigătorii super premiilor, inclusiv a premiului mare. Unul din cele deja 5 automobile Bike X55. Descărcați aplicația My Local, înregistrați-vă, cumpărați de minim 77 de lei sau mai mult, scanați codul la casă și, desigur, fiți cu ochii pe noi. Să vă bucurați de cumpărături și de șansa de a câștiga premiul mare, un automobil. Iar noi vă spunem seara frumoasă și ne revedem luna viitoare tot aici la TV8 pe 11 octombrie, sâmbătă la 20:40. Continuă marea extragere a tombolei local 7 ani.